Toată copilăria mea am crezut că problema eram eu, că nu sunt suficient de bună, că orice făceam era greșit. Am crescut într-o casă în care liniștea nu exista. În ochii lumii, mama era femeia perfectă. Mergea de multe ori la biserică pe săptămână, vorbea foarte frumos cu oamenii și părea o femeie extra credincioasă. Dar când se închidea ușa casei, începea coșmarul nostru. Eu eram copilul care încerca să facă totul perfect. Învățam bine, eram cu minte, îmi făceam ordine în cameră și încercam din toate puterile să fiu copilul care orice mamă și l-ar dori. În fiecare seară mă culcam cu același gând și cu aceeași speranță. Poate mâine o să mă îmbrățișeze, poate mâine o să-mi spună că este mândră de mine, este mândră de fata pe care o are. Dar ziua aceea nu a venit nici odată, nici până în ziua de azi. Pentru mama eram mereu proastă, eram oaia neagră. Dacă era dezordine în casă, vina era doar a mea. Dacă ceva nu mergea bine în familie, vina era a mea. Oricât făceam, nu era niciodată suficient. Au fost nopți în care plângeam până adormeam. Mă uitam la geam și îl întrebam pe Dumnezeu: de ce mi-ai dat așa o mamă? De ce mi-ai dat o mamă care nu poate să-și iubească propriul său copil? Ajunsesem să sufăr atât de mult încât într-o zi am spus că nu mai vreau să trăiesc. Nu pentru că nu iubeam viața, ci pentru că nu mai reușeam să suport ceea ce trăiesc. Trăiam fără iubire pe care la alți copii o vedeam. Îi vedeam cum îi țineau de mână, îi îmbrățișau, cum îi lăudau, cum spuneau în gură mare: copilul meu este ucid.
aș merge la protecția copilului, mi-e teamă că după ce autoritățile vor pleca și mai ales cum funcționează autoritățile în țara noastră, totul pentru ea va fi și situația se va agrava. Și cel mai greu gând îmi este că când mă sună și când îi aud vocea plângând, când îi aud vocea tremurând și nu pot să cred că singurul ei vis este să plece de acasă, să devină adolescenta de 18 ani care poate lua decizii. Să nu mai audă vocea mamei, o voce care uneori îți lasă răni atât de adânci încât ai vrea să o ștergi din memorie pentru toată viața. Și aici pentru toți cei care au ascultat istoria mea, ce ați face? Cum aș putea să o salvez, fără situația ei să devină și totodată vreau să-i întreb pe toți acei părinți care poate vor asculta această poveste. De ce aduceți pe lume un copil dacă nu sunteți capabili să-l iubiți? Dacă nu aveți instinct de părinte? De ce îi luați acest drept copilului de a se simți protejat, iubit, dorit, suficient de bun? Un copil nu are nevoie de haine scumpe, nu are nevoie de telefoane, nu are nevoie de vacanțe.